Vă salut! 6 meciuri pe ziua de astăzi, scor corect, stați până la capăt. Tura trecută, din 5 meciuri, ne-au ieșit 2 scoruri corecte. Pentru băieții noi care au apărut pe canal, trebuie să știți că strategia se bazează doar pe goluri, gen plus 2,5, plus 1,5, dă 2 goluri gazdele, oaspeții, depinde cum e, dacă e 0 la 2 dă oaspeții, știți. Sfatul meu, ca de obicei, te-ai dus, mai degrabă ți-ai 5 minute și te-ai uitat la videourile anterioare, dai la video la mine și o să vezi că eu am dat o grămadă de videoclipuri din astea cu chestia asta, cu scor corect, și o să vezi acolo așa cam cum s-o făcut. Pentru ăștia noi. Pentru ăștia vechi, deja știți care e mișcarea, eu nu trebuie să vă mai zic vouă, da? Dar vă spun, alegeți dintre ele, faceți-vă o cotă de 2, 3, 4 și am încheiat bălciul pe ziua de astăzi. Pe ieri știți foarte bine ce s-a întâmplat. A fost bine pentru mine, nu știu pentru voi. Eu am știut cum să iau. Bă, tată, vă las, vă salut, o zi bună să aveți și sper să fie verde la toată lumea. V-am pupat și ne auzim la următorul pe mâine.